Ghelie, să se ducă herghelie. Mai să se aduc mama cailor și tataul cărlanilor, și pe păzi torilor. Auzi acum ce spune. Păi și când fluieram odată, eram cu murgi la poartă, eram cu murgi la poartă. Of, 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 of. Băi, când fluieram de 2 ori, eram la Budești la Obori, număram la gălbiori. Hai văzut. Păi capitale de județ, de ce mă bagi la coteț, de ce mă bagi la coteț, pentru-mi pui de murgureț. Af, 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 măi, pentru-mi pui de murguleț, că nu l-am vândut cu preț, că nu l-am vândut cu preț, măi. Of, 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 l-am dat pe 5.000 de lei, să-mi iau pâine și ulei, să duc la copilă. Lasă să fumeze țigară. Fumează 2 minute.